Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și, ca de obicei, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți alături de mine. Astăzi vom vorbi despre energia zilelor ce vor urma, despre ziua de mâine sau despre acel moment în care doriți voi să accesați acest clip. Iar intenția de aici este aceea ca această emisiune sau mesajele de aici să vă ajute atunci când aveți voi nevoie. Vorbim despre vibrația numărului 17. Așa cum v-ați obișnuit, lucrez cu cheile genelor din cartea scrisă de Richard Rudd. Iar pentru numărul 17 aducem în discuție în acest moment omnisciența, clarviziunea și opinia. Avem arcana steaua, avem acel ideal, avem drumul nostru în viață și orientarea electromagnetică potrivită pentru a ajunge să ne îndeplinim dorințele. Cheia 17 sau vibrația lui 17 lucrează cu cheia 18 sau cu vibrația lui 18. Iar aici vorbim despre perfecțiune, integritate sau judecată. În contextul actual astrologic, lucrurile pot sta în felul următor, pentru că aici dezbat un potențial pe care îl interpretez având în vedere mentalul colectiv, câmpul de energie, nu situațiile voastre personale de viață. Avem o opoziție care se formează între Jupiter și Lună. Jupiter este în Gemeni și Luna în Săgetător. Aceasta este axa cunoașterii. Fie sunt niște informații pe care astăzi le afli, care te pot da puțin peste cap, care îți pot crea puțin disconfort emoțional, fie este vorba despre un potențial în care te poți contrazice cu cineva, dar să știi că poți ajunge la un numitor comun. Avem de asemenea un aspect tensionat care se formează între Soare, Chiron, Marte și Pluto. Toate aceste frecvențe vor interacționa și anume aduc în discuție identitatea, poziția ta în lume, în relație, la locul de muncă și așa mai departe. Identitatea ta, independența ta, cine ești tu cu adevărat, acolo unde simți că poate nu ai aer sau nu ai flexibilitate sau nu te poți desfășura așa cum poate ți-ai dori tu. Poate această veste despre care vorbeam anterior este ceva de genul o opreliște. Nu poți să faci anumite lucruri. Lasă lucrurile să se așeze, calmează-te pentru că vei vedea din momentul în care accesezi frecvența aceasta a calmului interior, îți ridici vibrația și vei putea să ajungi mai ușor în locul dorit sau la rezultatul dorit. Chiron în Berbec vorbește despre rana identității noastre, despre faptul că este bine în general să luăm în calcul și părerea celorlalți sau despre gura lumii, despre ceea ce ar putea spune ceilalți despre noi. Ceilalți spun despre noi următorul lucru: cât pot ei, pentru că nu ne cunosc cu adevărat. Noi pentru unii suntem într-un fel, pentru alții suntem în alt fel și asta datorită percepției oamenilor cu care noi interacționăm. Unii ne văd într-un fel anume, alții ne văd într-o formă diferită. Nu toată lumea ne percepe la fel și nu putem noi modifica percepția acestor oameni despre noi înșine. Fiecare are un bagaj emoțional și o experiență de viață prin care filtrează realitatea înconjurătoare. Așadar, pentru că vom avea parte pe această vibrație a numărului 17 de conjuncția despre care v-am vorbit dintre Neptun și Mercur, ai această posibilitate a clarvederii, a clarviziunii, a clarsimțirii, să te ridici deasupra oricărei provocări cu care te-ai putea tu întâlni, pentru că îți dai seama că nu este vorba despre tine, că este o schemă mai mare a lucrurilor sau că se întâmplă ceva, dar care nu te vizează în mod direct. Și atunci îți poți pune întrebarea: de ce m-am simțit așa? Ce din mine declanșează această stare pe care o simt acum, această emoție puternică? De asemenea, poate fi vorba aici despre ceva ce are legătură cu relațiile, cu un blocaj, poate la nivel financiar, sau cu un ideal, cu o așteptare de-a ta. Te așteptai ca anumite lucruri să se întâmple sub o anumită formă, poate fi o răsturnare de planuri, dar care, să știi că își găsește totuși soluția. Lucrurile se aranjează. Sunt doar interferențe și frecvențe de moment care ne influențează zilnic, care vin asupra noastră, iar noi, în mare parte a timpului, ne pierdem cumva cumpătul, încrederea sau cu firea, pentru că nu conștientizăm anumite lucruri foarte profunde și foarte importante. Viața pe care noi o trăim este ca un joc și în fiecare zi vine cu o provocare, cu o încântare, cu o bucurie sau cu ceva tristețe. Iar noi, cel mai indicat
Din punctul meu de vedere, nu trebuie să luați ca un sfat ceea ce spun acum, doar ca un reper, să spunem, este următorul lucru. Poziția de observator este cea care te trece peste orice provocare. Atunci când traversezi o situație complicată sau o situație în care ești direct implicat, tu ești și participant la acea situație, dar poți fi și observator, să te observi și pe tine și pe cel cu care interacționezi, pentru că vei vedea, vei găsi răspunsurile. Și uite, îmi vine acum un lucru foarte, foarte important în minte și vi-l spun, pentru că dacă a curs așa pe canalul acesta de informații, pe semne că este relevant și important. În momentul în care se întâmplă ceva în jurul nostru, și aici vorbesc la nivel de colectiv, un meeting, o situație politică, un spectacol, etc., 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 este nevoie de mase, de mulțimi de oameni pentru a se obține un rezultat dorit. Sigur că există o intenție în spate care a fost fin și foarte clar trasată de cineva anume pentru ca un lucru să se întâmple. Nu se pot întâmpla lucrurile în această lume, în această realitate, fără puterea mulțimilor. Dacă traversezi o situație care îți displace, personală sau la nivel de colectiv, nu te implica emoțional acolo, pentru că dacă intri pe acea linie care se încearcă a fi manifestată, vei fi tras în ea și nu vei avea puterea deciziei și nici puterea să influențezi acea realitate. Nu vei face decât să-ți scazi vibrația și să fii afectat de ceea ce se întâmplă acolo. Dar ca observator, dacă rămânem și cu cât mai mulți rămânem în această poziție de observatori, cu atât mai bine ne va fi. Sunt convinsă că foarte mulți dintre voi ați văzut cel puțin odată acele clipuri în care omul trece pe stradă, se întâmplă, cade un stâlp în fața lui, etc. Mici accidente să le spunem, iar omul nu pățește nimic și se spune a avut noroc. Omul respectiv a fost aliniat la o vibrație în care el era în siguranță, indiferent de faptul că în fața ochilor lui realitatea se zguduia. Nu era pentru el, nu era vibrația accidentului prezentă în câmpul lui energoinformațional atunci. Noi ne racordăm, noi ne ridicăm sau ne scădem vibrația conștient sau inconștient. Așadar, ne poate aduce Jupiter astăzi un rezultat mult dorit după multă muncă la nivel financiar? Da. Ne poate aduce ziua de astăzi, să spunem, o discuție care ne creează disconfort la nivel financiar sau poate la nivel personal? Da. Însă este despre noi și despre cum ne raportăm noi la acea situație, tocmai pentru ca tot noi să învățăm un singur lucru. Noi ne creăm realitatea, gândurile noastre ne-au dus acolo și pentru a evita în viitor orice asemenea situație, pentru a evita să repetăm istoria, putem să nu mai interacționăm cu acel gen de situații. Clar vedere, clar viziunea, arcana steaua, drumul tău, ești în siguranță, poți parcurge un drum până la ceea ce îți dorești, poate singur sau poate conștient de tine. Poate ai nevoie de mai multă putere, Marte intră în leu de asemenea, vine cu voință mai multă, cu o frecvență în care putem face lucruri, ne putem simți mai bine la nivel de sănătate. Toate aceste lucruri pot declanșa și un pic de impulsivitate, pot declanșa și lupte pentru putere, pentru că Marte este cumva în opoziție cu Pluton. Din Vărsător, aici este vorba despre egalitate și voința mea. Ori cineva ți încalcă într-un mod subtil sau poate direct liberul arbitru, ori simți tu că undeva nu ai loc să te desfășori așa cum ți-ai dori. Pot fi mici blocaje, dar care sunt în realitatea ta tot pentru că la un moment dat tu te-ai îndoit de asta. Curăță percepția și ai mai multă încredere că poți face ceea ce îți dorești. Cadoul și numărul 17, o perioadă foarte bună în care vei vedea o mână salvatoare, vei vedea că de nicăieri apare soluția, apar oamenii potriviți pentru tine astfel încât tu să reușești ceea ce îți propui. Poate fi o veste neașteptată, poate fi ceva de genul pe ultima 100 de metri când nu credeam că se mai poate să reușești ceea ce ți-ai dorit de foarte mult timp.
Așteptările, numărul 28. Numărul 28 este numărul milionarului. Poate fi o remediere la nivel financiar, poate fi o promovare sau poate fi o reușită. Pur și simplu ai banii necesari pentru ceea ce îți trebuie ție, se rezolvă cumva lucrurile, se pot învârti, se pot manevra de așa natură încât tu să reușești ceea ce ți-ai dorit. De asemenea, poate fi vorba despre o surpriză neașteptată de proporții mari. Casa și numărul 20, pentru că avem judecata ca vibrație astăzi, ca subiect de discuție, să spunem, în cheile genelor, putem extrage mesajul în felul următor. Nu trage concluzia înainte de a vedea cu ochii tăi ceva sau încă nu este un final. Avem perfecțiunea, noi vrem lucrurile să fie perfecte, noi vrem lucrurile să se întâmple exact cum ne imaginăm noi, însă asta înseamnă să ai o opinie proprie și să nu vezi toate datele problemei, pentru că noi nu avem perspectiva lumii în care trăim, vedem doar bucata noastră din aproape în aproape și atunci emitem judecăți. În acest moment, din acest moment, dacă tu conștientizezi faptul că se întâmplă lucruri pe care nu le vezi în spatele scenei, în culise, să spunem, dar încrederea ta, încrederea că poți reuși, este acolo, ești aliniat pe o frecvență potrivită pentru ceea ce îți dorești, reușești. Poate fi vorba și despre o vizită. Poate fi vorba despre o discuție care se întâmplă în sfârșit cu cineva cu care ai fost în parteneriat. Poate fi un cadou pentru casă, poate te muți în casă nouă, poate vrei să faci o schimbare de locuință sau este ceva legat de familia ta și toate aceste lucruri se pot rezolva pentru că vorbim despre un potențial. Sunt probabilități aici nemărginite prin care tu poți reuși. Un cadou pe care îl poți primi și este neașteptat. Energia acestor momente în care tu te uiți la clip este foarte bună. Uite judecata, regele de spade, asul de monede și pajul de monede. Cu siguranță că ceva bun se întâmplă pentru tine în această perioadă în care lucrurile poate au fost puțin neclare sau blocate. Pentru unii dintre voi este o șansă să spuneți ce aveți pe suflet sau să aveți curaj să spuneți realmente ceea ce gândiți. Pentru alții dintre voi este o discuție, este disponibilitatea cuiva aici. Se poate întâmpla să stați de vorbă. Dacă sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre realism și pragmatism, despre reevaluarea unor planuri de viitor sau despre trasarea unor planuri de viitor, dar foarte, foarte concrete, foarte lucide, care să vă asigure vouă continuitatea. În ce măsură veți ști fiecare dintre voi în parte. Pentru alții dintre voi poate fi discuția cu cineva, cu un om alături de care sau față de care nu vă simțiți voi la fel de puternici. Poate fi cineva care vă intimidează sau poate voi sunteți aceștia și intimidați o anume persoană care vrea ceva de la voi. Poate fi vorba și despre un fost partener care ar dori să stați de vorbă, dar care simte că nu vă poate egala nici energetic, nici moral, se teme cumva de voi, se intimidează, are ceva frustrări acest om, însă regele de spade spune în felul următor: spune ce ai de spus. Și în mod evident, fără o opinie personală și fără judecată în această discuție, lucrurile pot lua pentru voi o turnură foarte frumoasă și foarte stabilă. Pentru alții dintre voi poate fi oportunitatea, dezghețarea situației în care sunteți, o luminiță, o idee, o posibilitate de a întâlni pe cineva, dar poate fi ceva de genul cineva cunoscut, un om pe care îl cunosc, dar pe care niciodată nu l-am luat până acum în considerare sau l-am văzut cumva ca un prieten, nu l-am văzut deloc, l-am văzut cu alți ochi până acum și dintr-o dată omul ăsta parcă este un mic soare în viața mea, parcă strălucește. Dintr-o dată se poate întâmpla ceva.
Realmente așa ne spune energia. Caută să fii puțin flexibil în tot ceea ce faci în zilele următoare și vei vedea că vei fi ghidat de spiritul tău, de conștiința supremă să ajungi acolo unde ți este potrivit. O ofertă foarte bună, o negociere foarte clară, o remediere a unei situații. Pentru alții dintre voi este vorba despre construcția unei case sau despre planuri care vizează în mod direct familia voastră. Puteți reconsidera ceva, dar este ceva ce vă asigură vouă o măsură de siguranță în plus. Este un fel de precauție controlată și justificată. Regele de spade, ce ne transmite aici? Cine este? 10 de monede. Poate fi vorba despre afacere, poate fi vorba despre clienți, despre foarte buni prieteni pe care îi aveți în preajmă, sau poate fi vorba despre decizii foarte importante în ceea ce privește viitorul familiei tale sau o discuție care implică familia, locuința, conceptul de familie, inclusiv copiii, pentru că avem pajul de monede aici. Niște decizii importante pe care le luați în ceea ce îi privește pe ai voștri copii. Sau un plan pe care îl aveți de evoluție, de extindere, de loc de muncă, în tot cazul este sprijin reciproc. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre reproșuri pe care vi le faceți reciproc sau doar unul dintre voi îi reproșează celuilalt că nu se implică suficient de mult. Da, pentru că omul respectiv nu are suficient de multă experiență în ceea ce gândiți voi acum să faceți. Sunteți mai presus de acel om la nivel intuitiv, dar și la nivel de evoluție. Sau unul dintre voi este puterea financiară și celălalt trebuie să vină să vă egaleze. Poate acesta este astăzi mărul discordiei. La nivel financiar, fiecare cât câștigă și este o discuție care cumva se cere. Este ușor inevitabilă. Cavalerul de bâte este acest Marte în Leu. Dacă aveți aceste apăsări pe care le-am enumerat anterior, o puteți face cu diplomație. Patru de cupe. Pentru că altminteri vă loviți de un zid și îndrăgostiți. Aici este vorba despre un om care se simte neputincios, simte că orice ar încerca să facă nu îi iese ceva. Ori este cumva blocat în propria percepție, de propriile gânduri, ori pe la locul de muncă al partenerului de viață, să spunem. Lucrurile nu merg așa cum vă doriți voi, ori este vorba despre așteptări prea mari de la un om care are în acest moment o problemă la nivel personal cu viziunea despre propria sa viață, despre cât de mult poate. Și vă puteți susține partenerul de viață, în tot cazul încercați să nu vă atacați reciproc, să nu ajungeți la conflict, pentru că se poate isca o luptă pentru putere care se duce la nivel inconștient. Vine această zi cu claritatea mentală de care aveți nevoie, cu feeling-ul acela interior, cu vocea interioară care vă transmite, fără dar și poate, pe ce drum să o luați, ce să spuneți și cum să spuneți. Marte în Leu. Aici vorbim despre 7 ore, 7 zile, 7 săptămâni, 2 săptămâni, din iulie până în august. La începutul lunii iulie vom avea intrarea lui Jupiter în Rac. Lucruri pe care le puteți planifica acum și care se pot concretiza atunci. Voință. Poate cineva are nevoie de ajutorul vostru și voi sunteți cei care puteți iniția o acțiune anume. Și copilul, începuturi, inocență, creativitate și spontaneitate. Poate aveți de-a face cu un partener care nu este spontan sau este foarte, foarte rece. Și puteți sta de vorbă, nu prin a-l acuza pe partenerul vostru de viață pentru ceea ce nu face, ci prin a spune ce simțiți voi în acele momente. Mai degrabă așa obțineți un rezultat. Pentru alții dintre voi sunt, exact cum am spus, lucruri care implică în mod direct copiii, vizite de la aceștia, cadouri, poate sărbătoriți vreo zi de naștere,
sau este vorba despre o alegere. Unde și cu cine stă copilul. Sau fiți atenți că poate, dacă sunteți într-un conflict cu partenerul vostru de viață, copilul vostru traversează acum o contradicție interioară, este foarte confuz și foarte afectat de conflictul la care asistă și nu știe cum să se împartă în acest caz și în acest context. Lucrurile pot sta mult mai bine de atât. Luați în calcul toți membrii familiei pentru că este important. Dacă simțiți că ați fost blocați, nu ați avut chef de viață, lucrurile acestea vor începe încet să dispară din câmpul vostru vizual sau din gândurile voastre, pentru că situația se poate schimba. La nivel de plan material avem 6 de monede, spânzuratul, regina de cupe și cavalerul de bâte. O idee nouă la nivel de creativitate, pentru că puteți ieși din bucla în care vă învârtiți în rutina voastră. Aici nu este un târg corect, doar dau. Sau dau și primesc, dar cumva mă învârt într-un cerc, este în fiecare zi același lucru. Și uite că poate apărea acum o idee, vă poate veni inspirația de nicăieri. Bine, inspirația vine din câmpul de energie atunci când noi suntem pe frecvența potrivită și ne conectăm la aceste lucruri și veți avea o șansă să puneți în practică niște lucruri foarte importante pentru voi. Pentru alții dintre voi se întâmplă ceva, poate la locul vostru de muncă, care vă animă. Începeți să vă bucurați de ceva anume. Pot fi niște delegații care vă încântă sau pot fi niște situații care vă deblochează vouă planul financiar sau se deblochează și voi veți avea acces la lucrurile pe care vi le doriți. Dacă cineva v-a pus la îndoială integritatea, pentru că am avut ieri ceva de genul persoane care pot manipula situația, toate acele lucruri la nivel de statut se curăță, se lămuresc. Pentru alții dintre voi poate fi cineva de la locul de muncă care vă curtează, iar energia aici sugerează mai degrabă în această perioadă ceva de genul să păstrați relația la nivel profesional, pentru că pentru moment cel puțin vă este mai bine așa. Uite, un as de bâte a ieșit aici, un 5 de spade. Să nu faceți un compromis, ci să mergeți pe drumul vostru, să faceți ce știți voi cel mai bine, să nu vă lăsați compromiși de propuneri care nu v-ar face cinste. Spânzuratul. Ce ne transmite aici? 4 de cupe. Blocaj, letargie, apatie, lipsă de chef de viață, saturație, poate așteptați un concediu sau sunteți prinși în aceeași situație la nesfârșit și vreți o cale de ieșire. Pot apărea niște oportunități sau ar trebui să vă gândiți voi la ce calități aveți, la ce talent aveți, poate pe lângă locul vostru de muncă să mai faceți ceva, lucru care cu siguranță vă va infuza cu energie și cu bucurie, cu o energie foarte optimistă. 10 de spade. Prinși în gândurile voastre la un final de drum, poate sunteți obosiți și aveți nevoie de o vacanță sau este vorba despre o situație care se ameliorează. Parcă nu vă mai interesează ceva anume sau ar trebui să lăsați deoparte un stres care, să știți că nu vă ajută. Sunt într-adevăr pentru unii dintre voi niște situații care vă apasă de ceva timp încoace, poate oameni care nu au loc de voi, poate vreo situație care v-a stresat în mod deosebit, însă veți vedea că există aici o persoană care dă dovadă de luciditate și de discernământ și deznodământul va fi unul pașnic. O persoană matură, poate fi managera, șeful sau poate vă puteți sfătui cu cineva din familia voastră, un om foarte înțelept. Pentru alții dintre voi mesajul aici este următorul: ai experiență, nu te mai îndoi de tine, pentru că poți face și alte lucruri față de cele cu care erai tu obișnuit. La nivel de plan emoțional, uite, avem 9 de spade, 5 de cupe, dar și 10 de cupe. Vreau să ies din asta. Vrei? Și poți, pentru că totul ține de voința noastră proprie. Oboseală, insomnie, 9 de spade și 5 de cupe aduc la pachet o tristețe, o apăsare personală pe care o aveți, dar care se poate încheia. 10 de cupe înseamnă împlinire. Energia practic îți transmite să renunți la așteptări pentru că așa reușești. Moartea și transformarea.
tranziția, se încheie, supărarea, vei scăpa de ceea ce te îngrijorează. Asul de bâte. Acum, cu tranzitul lui Marte în Leu, a stat Marte în Rac, mi se pare că de o veșnicie, de când mă știu aici, și vei vedea că vei fi mai optimist, vei vedea că nu vei mai fi așa pesimist și deprimat, vei vedea că lucrurile încep cumva să se miște în direcția potrivită pentru tine, iar pentru alții este o schimbare neașteptată de traiectorie. Un sfat, pontul de care aveți nevoie, o sugestie a cuiva care vă ajută și vă ajută cu dragă inimă. Mai poate fi aici ideea că cineva v-a supărat atât de tare, dar persoana respectivă are acum curaj să vină să vă ceară scuze, să admită că a greșit, se face lumină într-o poveste anume, cumva se echilibrează balanța. Deși nu ne-a apărut aici justiția, lucrurile se vor ameliora. Pentru alții dintre voi este, să știți, regenerarea la nivel de sănătate, o însănătoșire grabnică. Se reaprinde flacăra iubirii, aveți experiență. În orice situație vă regăsiți în acest moment, să știți că există un alt început sau există un remediu perfect pentru fiecare dintre voi în parte. Și aici este următorul aspect. Încearcă să vezi plinul paharului și binele din orice situație. Va conta foarte mult în perioada ce urmează la ce te raportezi. Dacă te vei simți rănit sau dacă te vei simți învingător și puternic. Energia momentului ne ajută pe fiecare dintre noi în parte să ne simțim puternici, să ne regenerăm, să ne luăm înapoi puterea, să putem face niște lucruri. Dar pe semne că vor fi și oameni care nu vor avea curajul, nu vor avea energia necesară să facă aceste lucruri și atunci te poți recalibra. Gândește-te și întreabă-te de ce. Sau cere o părere cuiva care știi că nu te judecă și că ți-ar da un sfat obiectiv și corect. Steaua ne ajută să ajungem acolo unde ne este nouă potrivit. Hai să vedem talismanele. Uite, ai experiență să alegi de undeva. Dacă ceva se schimbă în viața ta, stai liniștit că îți vei găsi drumul. Nu rămâi al nimănui. Bucură-te de lucrurile mărunte, mici, bucură-te de ceea ce ai, să vezi plinul paharului. Pentru alții dintre voi este un concediu sau poate cineva v-a refuzat concediul sau nu puteți pleca acum în acest moment. Veți vedea că se aliniază lucrurile și veți face acel lucru. Alții dintre voi aveți nevoie de calm. Calea voastră se netezește înainte și vă eliberați de un conflict, vă eliberați de stres și de nervi. Multă energie optimistă și pozitivă, o șansă extraordinar de mare și de bună care apare, asul de monede. Cineva îți caută compania, cineva te vrea în preajma sa, îți caută sfatul sau îți poți găsi un partener potrivit. Există o soluție la provocările pe care le ai în acest moment. Atenție ce asculți, pentru că, pe de o parte, te poți încărca de lucruri foarte optimiste, pe de o parte sau pe de altă parte există această posibilitate să fie lucrurile ca și până acum. Și atunci când se tot repetă situațiile sau nu reușești să ieși din povestea ta de viață, este pentru că te sabotează subconștientul și experiența ta de viață. Uite că a apărut balanța și justiția și situația care se echilibrează. Pentru alții dintre voi să știți că există dreptate. Se face dreptate. O perioadă de relaxare și veți dormi mai liniștiți unii dintre voi. Aici este Marte și o cruce egipteană. Poate fi o călătorie pe care o faceți, un concediu, dar este un loc special cu o încărcătură deosebită, iar pentru alții dintre voi este vorba despre voință. Veți avea voință să treceți peste niște lucruri. Veți trece așa, ca printr-un portal de niște lucruri. Nici măcar nu vă imaginați deznodământul acesta fantastic de bun. Sănătate bună, bucurie. Uite, gândurile noastre, gândurile astea
Calmați-vă mintea și gândurile și veți vedea că situația devine mai clară, mai frumoasă. Aveți nevoie de un echilibru la nivel alimentar, și fructe și legume și hrană vie și hrană gătită. Evitați tot ce este semi-preparat. Lumea, o împlinire. Măi, o veste, o soluție, o călătorie, un bonus, ceva care te bucură extraordinar de mult. O situație, ceva care îți face viața frumoasă în perioada următoare. Aici avem în felul următor. A, E, X, V, I, A. Via, calea. Vei trece peste. Poți trece peste. Nu știu ce te apasă, dar vei trece peste. Poate unii dintre voi treceți printr-o despărțire. Pentru unii dintre voi este o despărțire superficială, iar pentru alții dintre voi să știți că este exact ceea ce aveți nevoie pentru ca voi să înfloriți. Dar nu ca cireșul, ci ca teiul, liniștiți. Este vorba despre hotărârea de a vă separa poate de cineva și asta vă apasă, sau poate cineva nu mai vrea să fie într-o relație cu voi și acolo va fi important să fiți ca un observator și să vedeți dacă nu cumva vă va fi mai bine după. Pentru alții dintre voi este vorba despre un gol care se umple, despre o mulțime de oameni în care puteți ajunge, un ax, o diagonală, o opoziție. Poate fi acea contrazicere care ține de ceva timp sau un eveniment care îți schimbă traiectoria și credeți-mă că atunci când intervine universul care te ajută, te ia dintr-un loc și te pune în alt loc, dar nu așa cum ți-ai dorit tu, ci pur și simplu lucrurile se întâmplă și poate îți plac, poate nu-ți plac. Un eveniment, ai parte de un eveniment favorabil, o schimbare de linie de destin, să îi spunem. Cineva te vede, o persoană care te remarcă. Pentru unii dintre voi să știți că cineva v-a remarcat. Poate fi vorba despre cineva care vrea un nou început cu tine, poate fi vorba despre cineva care este atras de tine, care vrea să te cunoască. Gândește-te înainte să iei o hotărâre. Este natural sau artificial? Este bine pentru mine sau doar așa cred eu că este bine pentru mine? Începutul. Un început. Suntem în fața unui început, pentru că, așa cum am spus ieri, avem parte de un nou ciclu de 36 de ani. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, să vă aliniați la frecvența potrivită pentru voi, astfel încât să fiți bine. Să ne reauzim cu bine. Pa, pa!